Salut, oameni buni și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi vom face două tipuri de slime-uri. Pentru primul slime și cel mai ușor de făcut vom folosi aracet. Eu l-am găsit așa, este un leu, un tub. Și glicerină boraxată. Și pentru al doilea slime vom folosi și spumă de ras. Am uitat să menționez că vă mai trebuie și un bol și o lingură sau ceva cu care să amestecați. Eu voi folosi un creion. Pentru primul slime o să iau tubul de aracet, o să-l desfac și o să torn tot ce a mai rămas în sticluță, pentru că am făcut unul înainte, știu dacă o să-mi iasă. Bun. Pun tot conținutul tubului. Perfect. Mai era puțin, dar fac off. Din glicerina boraxată vom pune foarte puțin la început. Dar trebuie foarte puțin, că dacă puneți foarte mult, o să iasă tare. Am pus o picătură de glicerină boraxată și mă voi amesteca. Încet și foarte mult. Se prinde oricât de cât, dar trebuie să pune mai mult ca să se prinde calmea. Bun. Acum voi mai pune mică picătură. Și normal ar trebui să se prindă toată de lingură. Am uitat să vă zic că intră tastatura mea în cadru, dar nu prea mai am loc pe birou și n-am unde să o pun. Bun. Acum le iau frumos de aici și lucrez cu mâinile. Și aproape slime-ul nostru este gata. Am pus cam multă glicerină boraxată. Trebuie să punem și mai puțină. Dar a ieșit. Este slime. Și acesta a fost slime-ul din două ingrediente. Și acum să trecem la slime-ul următor. Bun, aici am pus primul slime și acum să ne apucăm de al doilea. Aici am un nou tub de lipit, îl desfac. Și o să pun puțin mai mult pentru că avea o să fie mai mare asta. Cam atât. Și acum voi pune spuma de ras, atenție. Spuma de ras trebuie să fie cam jumătate din cantitatea de lipici. Eu am această spumă care practic este un fel de cremă când o scot, dar ea se face spumă când o amestecați. Puteți folosi și spumă din aceea care este direct spumă. O să pun cam atât. Nu știu dacă am pus cam mult sau puțin, dar eu zic că e ok atât cât am pus. Și acum vom amesteca. Bun. Și acum, din nou, glicerina boraxată, pune foarte puțin la început. Și amestecăm. Vedeți că ea deja începe să se prindă. Ok, mai amestec puțin. Vreau să simt ca să o mânecă mai ușor. Mai pun puțin. Am pus cam mult. Și acum ar trebui să se prindă. Ce greu se amestecă. Începe să se amestece mai greu, e normal. Și uitați că deja se prinde. Foarte frumos. Se ia toată pe lingură, în cazul meu pe creion. Mai trebuie să amestec puțin. Bun. Vedeți, încă este lipicios. Mai trebuie să pun glicerină. Bun. Ca să-mi fie și mie un pic mai ușor, o să încerc să-l las pe tot. Hai, așa. Bun, am voi pune puțină glicerină. Pun puțin, așa. Perfect. Toma glicerină l-am amestecat. Hai, trebuie să amestec puțin. Bun. Eu zic că am pus destul și uitați, asta e cea mai grea parte când trebuie să-l procesăm. Îl lucrăm foarte frumos, îl întind și după îl fac la loc. Și aproape ne-a ieșit fluffy slime. Mai trebuie să-l lucrez un pic în mâini. Yeah! Mi-a ieșit! Acesta este rezultatul final.
Este foarte interesant. Vă recomand să-l faceți. Este puțin cam lipicios, da? Nu rău. Îl dau ușor jos de pe mâini. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați un like, comment, share, subscribe, ce vezi voi și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!